Stați puțin. Așa e mai bine, nu? Da. Deci, hei, salut, eu sunt Andreea și în acest episod... Deci, tot zic hei, salut, că n-are logică. Deci, hei, eu sunt Andreea și în acest episod, după cum ați văzut și în titlu, o să fac... Trebuie să-mi schimb intro-ul. O să fac slime. Da. M-am gândit să fac slime. Pentru că... Nu știu. Mi-a plăcut. Mă rog. Nu o să fac slime pufos. O să fac slime gelatinos. Adică slime normal. Și această rețetă... Bine, am mai luat de la un vlogger, dar am zis să vedem dacă îmi iese. E o rețetă proprie. Și această rețetă este foarte simplă. Chiar cea mai simplă rețetă de pe planetă, de asta o și fac. Deci, vom avea nevoie de făină. Eu am toate astea pe aici. Făină. Deci, o să avem nevoie de făină. Pur de vase. O lingură. Un recipient în care să... Bine, un recipient în care să faci slime. Bine, eu sunt nebună și fac în bolul ăsta micuț, dar asta e viața. Și ulei. Da. Am aici ulei. Și da. Va trebui să începem prin... Vă zic fix pe față. Puneți recipientul vostru în față. Adică aici. Las făina. Desfaceți făina. Luați în guriță. Bine, nu spune așa. Puneți făina în... ce aveți voi acolo. Puneți cam gen câtă cantitate vreți, adică depinde cât de mare vreți să fie slime-ul vostru. Puneți. Eu o să pun gen cam cât vreți voi. Eu o să-mi ajungă, chiar o să-mi ajungă mie. Eu am pus atâta. Mie, sincer, presupun că o să-mi ajungă. Nu cred că o să mai trebuiască. Că dacă am vreau să fac mic, da, eu am pus cam atâta. O linguriță de asta mare. Am pus eu, cam... Așa. Așa, să schițăm asta. Acum în purul de vase punem aceeași cantitate cât este și făina. Cam să fie aproape aceeași cantitate. Aceeași cantitate. Bine, nu fix. Să fie gen cam aceeași. Adică, da, gen fix. Cred că mie mi-ajunge. Adică nu că mi-ajunge. Eu am pus atâta. Că eu presupun că mi-ajunge. Sau mai pun puțin. Nu mai trebuie să pun. Și după aceea luați o linguriță și... Nu, mai întâi puneți ulei. Nu puneți mult, cam... Gen puțin. Eu am pus cam multicel. Dar trebuie să puneți puțin voi. Nu ca mine. Eu am pus mult. Nu contează, văd că puneți și voi cât vreți voi. Ce e asta? Mi se face din familie? Nu știu cum a fost, dacă nebunise. O să o ia cu el, vrea să plece cu Violeta
Bine. Să vin să o iau și plus măsură din 3 în 3 minute să vadă dacă nu s-a întâlnit cu mama. Nu știu, îți jur că nu știu. Trebuie să-i spui adevărul lui Herman. Trebuie să-i spui adevărul. Vine și când vine. Niciodată nu e. Ce o să faci? O să pleci cu ei? Da, va trebui să o fac. Înainte să zică mama. Dai seama ce nebunești. Bine, eu aici, bine, voi trebuie să amestecați. Eu aici mai pun niște pur. Și hai că revin după ce am amestecat totul. Bine, rezultatul trebuie să fie gen așa. Așa ar trebui să arate. O să vedeți că începe să prindă formă. Bine, o să începe să prindă formă. Și începeți să amestecați până vă iese acea formă. Trebuie să amestecați puțin, adică trebuie să amestecați mult. După ce, da, după ce ați făcut acest, să zicem, aluat, vă trebuie să luați în mână, să vă jucați cu el și dacă se lipește, puneți mai mult ulei. La mine cred că o să mai pun puțin ulei. Dar vedeți să nu puneți chiar așa de mult, că după va fi nășpic. Va fi nășpic. Va fi nașpa și... Acum hai să luăm și noi în mână. Acum va trebui să-l luați în mână și să începeți să vă jucați cu el, ca să vă puteți da seama. Ați pus prea multă de aia, mai trebuie să puneți de la chestiile astea. Oh my god, mai trebuie ulei, ca de obicei. La mine mai trebuie ulei. De data asta cred că am pus prea mult acum. Dar hai să luăm și să ne jucăm cu el. Și cred că o să revin după ce o să îmi iasă. Da. Și cam ăsta este rezultatul meu. Este chiar foarte moale. Bine, chiar foarte este moale, dar că eu nu vreau să-l ating acum pentru că este cam gen uleios. Rău, dar îl ating așa. Să vedeți că e chiar bun, dar e uleios la început. Dacă îl lăsați puțin, nu mai e chiar așa de uleios în cutie. Da. Și cam atât a fost cu acest episod. Sper că v-a plăcut și nu uitați să lăsați un like, un subscribe și noi ne revedem data viitoare. Bye!